Bună ziua tuturor! Pace, sănătate! Azi e o zi mai călduroasă, dar avem și o leacă de nouri. O leacă vremea ploaie, dar nu vine ploaia. Vreau să salut pe toți cei care interesează cunoștința despre adevăr cu privire la credință. Ca să cunoască adevărul, se poate face deosebire, să despartă minciuna de adevăr, să știi cum să o despartă, să știi cum să facă diferența între drept și strâmb. La toți le plac adevărul, numai nu toți cunosc adevărul. Dar adevărul Dumnezeu este clar, ca ziua în gheața mare. Cine vrea să-L cunoască, ajunge să-L cunoască, dacă caută. Cine nu, rămâne și are. Iată, toți cred în Dumnezeu. Toți știu despre asta, că există un Dumnezeu. Pentru că așa a creat Dumnezeu pe om și a pus în el căutarea asta, sau e la baza geneticii lui. Pentru că la început omul, înainte de căderea lui, de despărțirea de Dumnezeu, așa a fost creat. Dar din moment când a fost despărțirea între el și Tatăl nostru cel Ceresc, între Dumnezeu și om, din pricina păcatului s-a făcut un zid și omul de acolo înainte a apărut un gol în ființa lui. Din pricina golului acesta, el duce lipsă, dar totuși cunoaște. În ființa lui, fiecare om cunoaște și știe că este Dumnezeu. Și crede că există un Dumnezeu. Unii neagă, dar totuși în adâncul lor ei altfel interpretează, dar oricum vorbesc și cu tot ce fac și zic, ei mărturisesc de fapt că Dumnezeu este și există. Atât timp cât răsuflă, cât trăiesc, cât se mișcă. Că însuși viața și mișcarea este Dumnezeu. Iată, în ființa lui Dumnezeu este viața și mișcare. Și omul atunci cât mai încă mișcă, mărturisește spre Dumnezeu. A cunoaște lucrurile astea sunt lucrurile esențiale, lucrurile evidente, începătoare. Al cunoaște pe Dumnezeu ca Tată. Iată, asta e cunoștința credinței adevărate. A cunoaște pe Dumnezeu ca Tată. Pentru că când ajungem să-L cunoaștem pe Dumnezeu ca Tată, ajungem să fim fii ai Săi. Dar până ajunge să-L cunoaștem pe Dumnezeu ca Tată, trebuie să avem cunoștința despre adevăr și minciună, ca să știm adevărul, pentru că lumea azi, cu toate teoriile, învățăturile, religiile care sunt, credințele care sunt, e mult fals și e foarte multe gunoaie. Adevărul e numai unul singur. Unii se apucă să studieze toate învățăturile, religiile, ca să caute adevărul. Nu e nevoie să răsculești pe gunoaie, să cauți adevărul în gunoaie. Adevărul în gunoaie nu-l găsești. De aceea, adevărul Dumnezeu îl descoperă ușor și repede omului care caută în toată inima. Pentru că căutarea asta a inimii lui îl cheamă pe Dumnezeu să-i descopere. Când Dumnezeu vede în inimă dorința și voința și stăruința omului din toată inima, toată ființa și toată existența lui, Dumnezeu se descopere. Ia că în felul ăsta poate omul să cunoască adevărul. Și cum poate omul să cunoască? Prin căutare. Căutarea, unde o cauți? Cum? La ce religie te duci? La ce credință? Cum zic unii. Nu te duci nicăieri, cauți în ce spune Dumnezeu, ce și-a spus El. Avem Sfânta Scriptură, cuvântul Său. O scrisoare scrisă de Dumnezeu cu degetul Lui. Zici așa, în alte cuvinte. De oameni mânați de Duhul Lui. O scris. În scrisoarea asta, noi o numim Biblie, Cartea Vieții. Ce avem noi acum, avem pe Hristos și Evanghelia, Noul Testament, care e legământul nou. Aici este adevărul deplin. Deplin, complet.
Azi de căldură, sete mare. Iată, când ajungem să cunoaștem adevărul ăsta complet a Scripturii, ajungem să cunoaștem pe Tatăl. Prin Iisus Hristos. Că cunoscându-L pe Hristos, cunoaștem pe Tatăl. Iisus Hristos, când era pe pământ, spunea că nu și care zic Tată Dumnezeului, Tată sau Doamne, Doamne, cei care împlinesc voia Lui. A cunoaște pe Tatăl înseamnă să împlinești voia Lui. Voia Lui înseamnă și spune El. E simplu de tot, nu avem mare nevoie de mare școală. Nu putem să cunoaștem pe Tatăl fără ca să împlinim voia Lui. Zicem că știm, cunoaștem ce spune, dar nu împlinim. Asta nu înseamnă că am cunoscut încă. Noi doar știm, avem teoria, dar nu cunoaștem cum se înfăptuiește, nu avem puterea înfăptuirii. În vechime, poporul evreu, care s-a descoperit prin legi, prin profeți, nu cunoșteau pe Dumnezeu ca Tatăl, cunoșteau ca Dumnezeu atotputernic și ei slujeau ca robi. Și a fost scris de profetul Isaia, pare că zice că oamenii nu cunosc pe Dumnezeu. Boul își cunoaște ieslea, măgarul își cunoaște stăpânul, dar spune că oamenii nu cunosc pe Dumnezeu și ei nu au cunoscut pe Dumnezeu ca Tatăl. 4000 de ani nu l-au cunoscut. Au venit Iisus Hristos și ne descoperi nou pe Tatăl. Și prin noul legământ noi ajungem să cunoaștem adevărul de plin de a cunoaște pe Dumnezeu ca Tatăl. Și iată, din momentul când a început să cunoaște pe Dumnezeu ca Tatăl, El s-a descoperit prin Duhul Sfânt, prin Iisus Hristos, care s-a întrupat în carne și oasă, a venit la noi pe pământ, pe Maria Fecioară, ne-a vorbit, ne-a învățat și ne-a descoperit adevărul. Acum, fiindcă ne-a descoperit adevărul ăsta, unii, gândind că dacă știu despre Iisus Hristos, știu ceva din Scripturi, gata, ei cunosc. Să vedem ce spune Noul Testament despre oamenii care zic, Doamne, Doamne, dar voia Lui nu fac. Că Iisus Hristos spune, ce ziceți, Doamne, Doamne, dar nu faceți ce vă spun eu? Spune, cine aude cuvintele mele și le împlinește, acela mă iubește. Și dacă cineva aude cuvintele mele și le împlinește, va fi iubit de Tatăl meu. Spune, ei se laudă că cunosc pe Dumnezeu, dar cu faptele îl tăgăduiesc. Iată și fac unii care creștini, care îi zic că cunosc, stau cu Biblia în mână, poate. De 3-4 ori pe săptămână fac întruniri, se adună, citesc, predică, învață, cântă. Toate cultele creștine au un program al lor, cum liturghii și tot felul de lucruri. Și ei zic că cunosc pe Dumnezeu, se laudă că îl cunosc pe Dumnezeu, dar cu faptele și ei trăiesc ei toate zilele lor, îl tăgăduiesc. Adică ei zic, fac și fac, dar în faptele lor de atitudine unul față de alții, de semenile lor și față de Dumnezeu, chiar în raportul cu Dumnezeu, îl tăgăduiesc, adică nu confirmă. Comportamentul lor nu confirmă că cred în Dumnezeu. Iată aici se vede unde este falsul și unde este adevăr. Aici vine lumina și dă claritate, fiecare poate să verifice. Și dacă se regăsește în starea asta sau înșelant. Împlinește, nu împlinește, îl tăgăduiește cu faptele sau nu. Că cu gura, da. Poporul acesta mă laudă cu gura, dar cu inima este departe de mine. Cu gura, toți sunt bravi. Dar cu faptele tăgăduiesc. Și că tăgăduiesc cu fapta sau nu împlinesc cu fapta, ei fapt sunt așa care se înșală pe ei singuri, gândind, făcând o idee că ei cred, ei sunt, fac anumite lucruri, tradiții, obicei care Dumnezeu nici nu le șere chiar, dar sunt niște tradiții omenești, pur și simplu. Iată, în felul ăsta se descoperă foarte ușor fals de adevăr, învățătura dreaptă sau mincinoasă. Cuvântul Lui Dumnezeu nu în zadar este scris pentru noi. El a fost descoperit ca noi să înțelegem, să cunoaștem, să ne dăm seama, să nu fim prinși cumva în diferite învățături a demonilor care sunt în lumea asta și care strecoară fel de învățături demonice, dreșești, pentru a înșela. Este învățătură sărătoasă și este învățătură înșelătoare. Iată cum putem noi ca să găsim cum este drept. Citim
Și dacă cuvântul ne descoperă și este drept, îl acceptăm de drept. Dacă ne descoperă că e strâmb, atunci îl ținem de strâmb și nu mai primim ca să-l înfăptuim, ca să-l trăim, ca să-l facem așa. Și atunci când ajungi să cunoști lucrurile astea, trebuie în continuare să le spui și la alții chiar. Învățătura sănătoasă te transmite, că așa ne-a rânduit Dumnezeu. Prin credința de inimă că pătăm învățătura asta, că pătăm adevărul și avem viață prin adevărul ăsta. Dar cu mărturisirea gura mărturisim mai departe. Omul care a crezut nu poate să nu mărturisească adevărul, nu poate să-l transmită la alții. Asta face parte din dovada că el a crezut. Dacă nu a crezut, clar, el nu va transmite. Că încă nu a crezut, nu a înțeles sau a înțeles, dar nu l-a acceptat. Știi teorie că așa e, dar nu. Și dacă nu-l transmite, dă dovadă de necredință. Pentru că spune, prin mărturisirea cu gura să ajunge la mântuire. Cine mărturisește pe Iisus Hristos ca Domn, când oamenii se rușinează, să ascund într-un fel ca să mărturisească despre Iisus Hristos, spui despre Hristos. Când se întâlnesc întâlnirile lor la diferite întâlniri și când nu se pomenește deloc, asta dă dovadă de necredință. Cu toate că oamenii ăștia, așa, în privatul lor, se duc la o biserică, fac ei anumite lucruri, acasă poate mai fac și mai fac, dar ei nu țin mărturia. Practic ei nu îl laudă pe Dumnezeu cu gura, dar cu faptele tăgăduiesc. Aici e pericolul de ultima vreme a tuturor celor care se regăsesc în poziția asta. Ei nu mărturisesc, nu știu mărturia, ei nu ajung la mântuire. Toate că din start au primit cunoștința adevărului ca să capte mântuire unii și pentru asta este nevoie ca să păstrezi până la capăt. Iată așa se descoperă falsul. Noi fiecare dintre noi putem să ne verificăm conform cuvântului și cuvântul ne spune clar. Este, nu este, am primit, noi n-am primit, avem sau nu avem, practicăm sau nu practicăm. Și ne dă și indicații cum să ne manifestăm în raportul nostru cu oamenii, raportul nostru cu Dumnezeu, atitudinea noastră față de toată lumea materială, dacă este stăpânește sau noi umblăm după lucruri pământului, umblăm după valorile Duhului cerești, adică după bogățiile cerești, de a educa, de a învăța firea noastră supusă acelor valori cerești. Dragoste, blândețe, bunătate, faceri de bine, bucuria, pașa, îndelungă răbdare, frânarea poftelor, credincioșia. Iată, și punem valoare pe lucrurile care materiale, bunăstarea materială sau valoare pe atitudinea și poziția asta a manifestării personajului nostru în felul ăsta. Aici trebuie să creștem, că Dumnezeu din start ne-a dat la trebuie să creștem în dragoste, în cunoștință, să creștem, să mulțim pașa asta, să mulțească totul. Tot ce avem, să zicem, ca o sămânță, dar el trebuie să crească, să aducă și mai mult rod. Și dacă rămânem în el, cum spune Iisus Hristos, dacă vița mlădița rămâne în viță, aduce și mai mult rod. Și spune, veți aduce mai mult rod și ca bucuria va să fie deplină. Adică mai mult timp bucurăm și suntem mai satisfăcuți, mai împliniți. La asta suntem chemați, creștinii de veacul ultim, care suntem noi acum, trăiesc într-o formă de evlavă, o formă de credință care nu numai formă are, dar e un spectacol, ca să zicem cu alte cuvinte, și nu e o realitate. Și cine se regăsește în starea asta, nu are nicio nădejde. Degeaba se amăgește că cumva să aibă o speranță, să capăte cei ce au fost promis, cei ce deja au auzit și înțelege. Creștinii, să zicem, ortodoxi, catolici, au un crez și sfârșitul crezului, așa și spune ultimele cuvinte. Eu chiar vorbind cu unii, i-am zis, știi crezul, știu, i-am zis ultimele cuvinte. Și nu știut să le zică, sau unii au știut. Zic, dacă cu adevărat tu crezi și spui, că cu ultimele cuvinte spune, așteaptă învierea morților și viața veacă ceva să fie. Creștinul adevărat, care crede, care a ajuns să cunoască ce înseamnă viața veșnică, ce înseamnă Iisus Hristos, ce înseamnă Tatăl, ce înseamnă Împărăția Cerului, așteaptă învierea morților și viața veacului ceva să fie. Oamenii nu se țin de viața asta, de lucrurile vieții este care mențin viața asta, zicem așa, partea materială. Noi ne folosim de ele
ca niște, zicem așa, ca niște scule de care avem nevoie, să te folosești în orice lucrare pentru a-ți face lucrarea, dar nu pui preț pe ele și faci din ele sensul vieții. Și fiindcă lumea mai mult trăiește, zicem așa, în goană după materialism, idolul ăsta Mamona, care spunea Iisus Hristos, iubirea de avere, iubirea de bunăstare materială, oamenii sunt prinși în închinarea la idolul ăsta Mamona, care este Satan. Și iată aici e tragedia majorității celor care n-au ajuns să cunoască adevărata viață, să cunoască pe Tatăl, să cunoască, să facă deosebire între fals și adevăr. Toți creștinii care se roagă lui Dumnezeu pentru mâncare, hrană, zicem, casă, masă, avere și așa mai departe, să meargă bine, ei nu cunosc pe Dumnezeu. Ei cunosc pe Dumnezeu ca un Dumnezeu care poate să facă toate lucrurile și cer la Dumnezeu lucruri care le-ar încânta și le-ar da lor satisfacție și plăcere. Iată, ei sunt ca niște cerșitori care cer. Ei nu sunt ca unii care deja au primit ceva. Ei toată viața nu se mai mulțumesc și chiar dacă altădată mulțumesc pentru ce și-au primit partea materială, totuși îi continue în continuare și mai mult și mai mult și nu se mulțumesc chiar dacă au primit necesarul, că Dumnezeu dă necesarul. Chiar dacă omul nu i-al cere, tot Dumnezeu i-al dă. I-al dă. Dumnezeu e un Dumnezeu Tată și Tatăl știe ce are nevoie și cei fiii care ascultă și cei care nu ascultă. El menține în harul ăsta, încă în bunătatea lui atât de mare, încă nu-i pedepsește, încă nu-i judecata, încă nu-i venit. La urmă, la sfârșit, ar să fie judecata dreaptă. După atunci când suntem în har, har să înseamnă în bunătatea lui Dumnezeu încă suntem. Asta e realitatea în care zace lumea. Eu acum vorbesc lucrurile astea ca să fie mai clar pentru unii care încă nu au înțeles lucrurile așa de bine sau le-au înțeles, dar sunt prinși în anumite lucruri despre care am vorbit aici, în gândirea lor și în acțiunea lor. Și de asta este nevoie ca să aducă la cunoștință. Dumnezeu ne-a pus în lumea asta să fim lumini și să luminăm cu lumina care ne-a dat-o și pentru ceilalți, nu numai pentru noi. Asta încerc eu să fac și învăț să o fac și mai bine. De atâta și mă folosesc de rețele de socializare, de a transmite mesajele astea care mi le dă Dumnezeu mie personal. Că eu sunt tot sub riscul ăsta ca și toți ceilalți. Și mă lupt cu ele, nu că eu am scăpat de ele. Nu scăpăm de ele atât timp cât suntem în lumea asta. În lumea asta degradată, nu poți să scăpi de ele. Așa ca și când ai fi să treci pentru o pădure arsă și să nu te murdărești de funiginea arsăturii, a zgurii. Și mai ales ești îmbrăcat în haine albe. Asta e imposibil, practic, să treci pentru o pădure arsă cu zgură și îmbrăcat în alb și să nu te murdărești de tășune, de zgura, de funigina arsăturii. E imposibil chiar, fizic, ca să zicem. Uite, cam așa suntem noi care trăim în lumea asta ca străini călători și urmărim cerul. Casa noastră, cetățenia noastră este în ceruri. Casa noastră este acolo, noi și suntem de pasajă, cum zice, de trecători, adică în călătorii. Suntem cum zicem, în călătorii, așa spun. Străini călători. Reprezentăm Împărăția lui Dumnezeu aici și o transmitem și la alții și ne stăruim ca să nu ne murdărim de, cum spune Scriptura, să nu participăm la lucrările întunericului. Ele sunt în prejur atâtea lucruri rele, degradate, care nu avem voie să participăm la ele. Ca să nu încurajăm ceilalți care sunt în prejur, din contră, trebuie să le condamnăm și să le dăm claritate că strâmbe și nu trebuie practicate pentru că ele împiedică și chiar distrug oameni și îi duc la pierzare. Și acum pe pământ le face rău, dar și veșnic e ca o piedică să intre în Împărăția Cerului. Pentru că asta îi provoacă pe oameni să trăiască niște păcate, niște robii ale păcatului, a poftelor, a firilor, a Duhului lumii este stricat. De asta suntem prezenți aici, ca să purtăm lumina asta care ne-a dat-o, cuvântul Dumnezeu care este lumina pe care are noastră. Ne-a dat-o Dumnezeu, o avem, o purtăm în inima noastră, cum spune David, strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta.
L-am depozitat acolo, îl țin pentru mine, dar îl transmit și la alții, că spune, din presosul inimii vorbește gura. Și când duceți și vestiți cuvântul ăsta până la marginea pământului, cine va crede, cine îl va primi, va crede, și va primi și botezul, confirmare cu crezut, atunci va fi mântuit, cine nu va fi osândit. Și Iisus Hristos a spus clar că Evanghelia aceasta va fi propovăduit până la marginea pământului. Și iată, el azi propovăduiește în felul ăsta, mai ales pe calea asta de a putea transmitere cu tehnologia care o avem, chiar până la cealaltă capăt de lume. Și acolo un prieten care mă cunoaște sau nu mă cunoaște poate să deschidă programele în care se înregistrează informația și să audă, să creadă, să primească și să capte mântuirii. Chiar fiind într-un oriunde este acces la informații. Asta nu se știa înainte ca să fie așa și chiar te gândeai cum să se vestească Evanghelia până la marginea pământului, în ce mod. Cât mai mult că te popoare niciodată nu au auzit, nu știu. Dar azi Biblia este tipărită, cred că aproape în toate limbile pământului, în afară de asta pe rețele de informații care sunt azi, poate transmis și chiar se poate tradus în orice limbă care vrei. Sunt moduri de a traduce. Totul e posibil și se înfăptuiește ce și-a spus Iisus Hristos. Va fi propovăduită până la marginea pământului. Și când va fi propovăduit până la marginea pământului, atunci va veni Mântuitorul. De care au acceptat, care nu, fiecare va avea dreapta lui răsplată. Noi suntem în faza când El trebuie să vină. Trebuie să vină și noi așteptăm învierea morților și viața veacului ce va să fie. Viața veacului va să fie și ei va să fie veșnică. În prezența lui Dumnezeu și cu toți Sfinții Îngerii. Acasă la casa noastră și veșnică. În împărăția sa. În alte trupuri, tineri, vigoroși, plini de vlagă, fără suferință, fără necazuri, fără dispreț, fără obidă, fără durere, fără plânset. Aestea s-au terminat. În împărăția lui Dumnezeu aestea nu există. Acum mai avem puțin de îndurat din pricina adevărului, din pricina greșelilor noastre care altădată ne facem rău cu mâna noastră, din pricina că nu veghem și păcătuim și păcatul în urma săvârșit sunt consecințele păcatului. Doare sufletește, dar doare chiar și fizic când te lovești. Adică faci ceva care îți păgăbește sănătatea, trupul. Dumnezeu El ne călăuzește, dacă nu sunt călăuziri, atunci suntem feriți de lucrurile astea, nepăziți, ocrotiți. Dar depinde cum noi participăm sau nu, ascultăm sau nu. Suntem în așteptarea asta, indiferent că cădem, ne ridicăm, noi suntem mai Lui deja dacă am primit. Și care nu au primit, să grăbea să primească, că vremea este scurtă și în curând va veni Hristos. Nu a rămas prea mult. Eu spun la toată lumea că sunt nici 10 ani nu până atunci, dar până a venit Hristos sunt multe lucruri grele de trecut încă, în vremile care vin. Și de asta trebuie de pe acum încă să ne formăm, să fim pregătiți pentru înfruntarea așa. Și Dumnezeu ne-a dat biruință, biruința este în Hristos și le vom birui, dar dacă n-am primit Duhul, nu vom avea putere, că puterea este în Duh. Și nici dacă nu am învățat cum astăzi ne apărăm, nici atunci nu știm cum să ne apărăm de dificultățile cele. Dar toți cei care au lucrurile astea să mențină în continuare, să întărească în creștere, ca să ajungem să fim cât mai maturi. Așa cum spune cuvântul Dumnezeu, ajunge ucenicul ca să fie ca și învățătorul său. Acolo, dacă am ajuns, atunci suntem bine. Domnul să ne întărească, El să te călăuzească, toți cei care aud, prieteni, rude, frații în credință mai ales. Vă salut pe toți și în continuare îmblați lumina Domnului, căutați lumina asta și păstrați-o. Că asta este sensul vieții adevărate. Și acum susține viața asta și viața adevărată veșnică, în care am fost deja strămutați de momentul când am crezut. Vă salut, la revedere, o zi bună în continuare și frumoasă.